fiecare dintre noi o să observăm că băiețelul la un moment dat o să spună că vrea să căsătorească cu mama lui, că vrea mireasă, că vrea să fie cu ea, că vede ca o parteneră și fetița face același lucru. Eu, de exemplu, când am fost mică, încă întreba pe mama mea, tu unde o să locuiești dacă eu mă căsătoresc cu tata? Sunt Adriana Boroș, fondatoare al Clubului Părinților Conștienți, consilier educațional și parental. Eu mă numesc Mușnoi Maxim, sunt psihoterapeut de orientare psihanalitică. Perioada oedipiană este o abordare psihanalitică destul de răspândită în literatura de specialitate. În varianta clasică, cum arată în viața de zi cu zi, este băiatul care se duce la mamă și spune: mami, eu o să mă căsătoresc cu tine când o să fiu mare. Și fata care se duce la tată și spune: tată, eu o să mă căsătoresc cu tine când o să fiu mare. Deci există această perioadă, această, să spunem, raportare a copiilor față de părinților, care apare undeva în jurul vârstei între 3 și 5 ani. Uitându-mă foarte mult la dezvoltarea copilului și la etapele de dezvoltare prin care trece copilul, în perioada 3-5 ani, copilul trece prin două etape foarte importante. În prima, la 3 ani începe perioada identitară și la 5 ani începe perioada competenței. E începe treptat, adică niciodată nu se întâmplă ceva brusc, o perioadă se termină și se începe altă. Perioada oedipiană începe cu descoperirea copilașului unui al treilea. Atunci când în viața lui mai apare cineva sau ceva decât mama lui. E atunci când tatăl îl ajută pe copilaș să se simtă cumva sigur pe dânsul în afara prezenței mamei. Până la 3 ani, copiii nu reușesc neapărat să diferențieze între emoțiile lor și emoțiile celorlalți. Ei preiau ca niște bureți emoțiile celorlalți și nu își dau seama dacă ei au simțit chestia asta sau au simțit-o ceilalți. Ei nu vorbesc despre ei la persoana întâi, vorbesc despre ei la persoana a doua, spun tu. Sau își spun pe nume, Edi face sau Carol face sau Maria face, dar nu vorbesc despre ei cu eu. Inima lui Edipului atunci când copilașul simte că vrea înapoi la mama, simte că tata este un adversar, sau în cazul fetiței, că mama este o adversară. Teoria atașamentului spune că relația de iubire dintre părinți este prima relație de iubire pe care copilul o experimentează și pe care o vede. Ceea ce nu are nici o legătură cu actul sexual în sine, dar e o formă de sexualitate psihică mai degrabă, care îl implică pe copil, da, într-o relație de dragoste, pentru prima dată. S-ar putea ca perioada asta de interes pe care copilul îl are față de părintele de sex opus să fie inclusiv o formă de explorare, o primă explorare a relațiilor de iubire din punct de vedere social. Descoperind cumva propria natură sexuală, interacționează la grădiniță, afară, cu băieții, fetițele, își creează o proprie lume în care trăiesc. Ceea ce se întâmplă la băiețel este că el devine un fel de rival sau un fel de adversar în lupta pentru relația cu mama. Iată, aici se produce acel mecanism de identificare. Identificare, el se identifică cu taic-ul, băiețelul și fetița la fel cu maica, că vrea să fie, că dacă o să fie ca ea, dacă o să fie ca dânsul, atunci o să-i placă mamei sau tatălui. Și lucrurile care încerc eu să le spun sunt niște lucruri la nivel de simbol. Ceea ce putem să facem noi în perioada asta este să nu reacționăm în extreme. Adică nici nu ne distrăm super tare de chestia asta și începem să îl întrebăm pe copil tot felul de chestii și să mărim toată, adică din amuzament, dar nici să ne reacționăm că a, nu se poate așa ceva, tu nu înțelegi că mama și tata sau noi suntem un cuplu și atunci tu nu ai loc în chestia asta. Tata trebuie să poată să-și permite sunt așa agresivitatea lui față de copilaș, pentru că se șorască uneori copilașul pentru că vine noaptea în pat și se culcă cu mama. Nu mă refer la faptul că el neapărat să-și elaboreze cumva sau să-și arete cumva. E un lucru care îi permite să fie în contact cu lumea la interior, pentru că altfel el o să proiecteze sub alte moduri,
sub moduri diferite o să proiecteze agresivitatea la asupra copilului. Au fost părinți care m-au întrebat ce ar putea ei să facă în momentul în care copilul dorește, de exemplu, să-l pupe pe buze sau are un comportament foarte atașat sau foarte apropiat de părintele respectiv. Sau sunt situații, de exemplu, în care copilul vrea să-l excludă pe celălalt părinte și nu acceptă ca părinții să aibă interacțiuni afectuoase. Eu personal nu aș lăsa ca lucrurile să ajungă foarte departe, chiar dacă confortul meu este foarte mare, pentru că s-ar putea ca asta să aibă efecte pe viitor. Eu cel puțin așa am făcut. I-am explicat propriului copil că sărutul din punctul meu de vedere se face cu persoana pe care o iubești, persoana cu care ești în cuplu. Relațiile părinte-copil sunt diferite decât relațiile de cuplu și iubirea arată diferit decât relațiile de cuplu. Și în așa cazuri se încheie cumva perioada oedipiană. Tata rămâne cu mama, iar el reușește, nu reușește, el tot este foarte diferit, să iubească pe altcineva. Să iubească pe altcineva, nu neapărat o femeie, în perioada de latență, spuneam anterior, că copilul își direcționează dragostea către diferite activități de orice natură, adică fem la hobby, dansuri, fotbal,